O emisiune oferită de Astăzi vă invit să descoperim frumusețea din nord-vestul județului Tulcea, în zona Somova-Niculițel. Fiind localizată la doar câțiva kilometri, nu vom rata o vizită la impresionanta bazilică paleocreștină de la Niculițel, un monument unic în Europa. Vom explora misterele și simbolurile ascunse în interiorul acestui loc sfânt, care ne vor transporta înapoi în timp, în epoca primilor creștini. Dar ne vom întoarce și în perioada medievală, după ce vom vizita singurul monument creștin medieval din Dobrogea, iar acesta este doar începutul. În această călătorie vom descoperi și alte obiective turistice fascinante care ne vor captiva imaginația și ne vor lăsa cu amintiri de neuitat. Vom vizita o casă tradițională care își așteaptă oaspeții în condiții de poveste. Ne vom îndrepta spre o cramă din zona Somova, unde vom afla tainele vinificației tradiționale dobrogene și vom degusta vinuri deosebite. Vom încheia ziua la Sfințit, mergând cu barca în zona complexului lacustru Somova Parcheș, situat la doar o aruncătură de băți de orașul Tulcea. Peisajul este excepțional și este format dintr-o serie de lacuri legate între ele prin canale, cu bazine de ape mărginite de stuf, unde coloniile de păsări se ascund de ochii privitorilor. Așadar, vă invit acasă în delta Dunării. Comuna Niculițel, formată doar din satul cu același nume, este vestită pentru podgorile sale, dar și pentru vestigiile istorice din perioada getică, romană, bizantină și slavă, care indică urme ale locuirii încă din secolul al IX-lea înainte de Hristos. Un loc aparte între aceste mari descoperiri arheologice îl ocupă monumentul cu singura criptă cu martiri creștini din Europa, care a fost păstrată 1700 de ani, fiind descoperită cu totul întâmplător în anul 1971. Bazilica paleocreștină de la Niculițel este declarată monument unic în Europa și este unul dintre cele mai importante monumente a primilor creștini din primele secole. Această clădire este construită cu concepte arhitecturale care aparțin mausoleelor greco-romane, mormintelor păgâne, dar a fost folosită pentru a fi inhumați martiri creștini și datează din jurul anului 370 după Hristos. Bazilica a fost ridicată deasupra unor morminte martirice. 4 din acești martiri au fost găsiți aici: Sfinții mucenici Zotic, Atal, Camasie și Filip de la Niculițel. Dimensiunile bazilicii, impresionante pentru acele vremuri, atestă existența unor numeroase populații creștine pe aceste locuri. Nu întâmplător se spune că dobrogenii sunt printre primii români creștini. Suntem tot la Niculițel, iar legenda spune că Biserica Sfântul Atanasie, cea din spatele meu, a fost înălțată de către o familie înstărită pe terenurile lor. Cu timpul, această biserică pitorească a devenit inima spirituală a satului, fiind primul loc de închinare construit în localitate în timpul epocii bizantine. Construcția datează din secolul al XIV-lea, este una deosebită și este considerată unică în Dobrogea, fiind singurul monument creștin medieval din această zonă a țării. Pe alocuri, la interior, încă mai putem vedea fragmente de frescă din secolul al XVI-lea, pictate în stil bizantin. Dacă aruncăm o privire în trecut, în hărțile vechi, vom descoperi că localitatea Niculițel avea numele de Monastirea până în secolul al XIX-lea. Acest nume special a fost atribuit, conform experților, datorită prezenței numeroaselor lăcașuri de cult într-un teritoriu restrâns din această zonă. Biserica Sfântul Atanasie este inclusă în patrimoniul național și cu mândrie sărbătorește în continuare slujbele de duminică, păstrându-și vechiul său scop de a adăposti credința și rugăciunea comunității.
Între dealurile răzlețe, la marginea apelor bătrâne ale Dunării, se află un mic colț de rai. Casa originală, cea de la care a plecat toată această poveste, datează din anul 1904 și a aparținut moașei satului, bătrâna Varvara. Ea este ridicată pe una dintre culmile Dobrogei ce veghează intrarea în delta Dunării. În 2010, aici au început lucrări de restaurare, iar rezultatul nu a fost doar o casă de vacanță, ci un adevărat muzeu de artă populară. Arhitectura a fost păstrată în tocmai caselor boierești de odinioară, dar adaptată la standardele de viață moderne. Mobilierul a fost recondiționat și fiecare lucrușor făcut de mână a fost recuperat și pus în evidență spre a-i se admira venerabila vârstă. Așa cum sunt gazdele noastre de aici, așa sunt și toate detaliile pe care le întâlnești la orice pas odată ce treci de porțile acestui complex, pline de frumos și autenticitate. Este un loc unde dragostea pentru natură este ceea ce îi leagă, iar admirația pentru delta Dunării este ceea ce îi unește. Sunt înconjurați de o bogăție incredibilă de viață și de peisaje deosebite, iar misiunea lor, încă de când s-au hotărât să dea străinătatea pentru România, este să păstreze și să celebreze această frumusețe. Așa că haideți să cunoaștem gazdele noastre de astăzi! Am ajuns în acest complex absolut minunat și cine mai bine să ne spună povestea acestui loc decât Sanda, proprietarea care, alături de soțul ei, au început practic de la o singură casă și au ajuns acum la câte? Am ajuns la 7 case pentru turiști. În teorie ar fi trebuit să fie 8, dar suntem la 7. A 8-a era casa bătrânei Varvara, cea în fața căreia suntem noi acum așezate. Da, 7 case pentru turiști, case tradiționale, frumoase. Spune-mi cum a început povestea voastră aici la Somova. Sunteți veniți din străinătate și de ce ați ales locul acesta? Nu noi am ales locul, cred că locul ne-a ales pe noi, pentru că eram efectiv într-o trecere, ne duceam la mare cu familia acum 10 ani, aproape, cred că 11, și ne-a plăcut foarte mult zona. Atunci ne-am gândit să ne luăm o căsuță de vacanță pentru noi, fapt care s-a și realizat. Am căutat casa efectiv la pas cu Roberto și am găsit acest loc care ne-a fermecat. Casa era de vânzare, casa bătrânei Varvara, și de acolo și până a o cumpăra n-au mai trecut decât câteva luni. Minunat! Da. Arată absolut spectaculos tot ce ați realizat aici și apreciez faptul că ați păstrat tot ce înseamnă partea asta de arhitectură tradițională a locului. Ați făcut doar îmbunătățiri ca omul atunci când vine la voi să se cazeze, să aibă absolut toate condițiile, dar să fie într-un mediu exact specific zonei și pentru asta vă felicit, că e foarte important să păstrăm tradiția locului. Spune-ne mai multe despre căsuțe. Cum le-ați gândit? Cum faceți voi partea asta de turism? Pentru că o faceți într-un mod special, așa că spune-ne tu mai multe despre asta. Credem că este un mod special, deoarece facem totul din pasiune. Noi nu avem studii de specialitate, nimeni nu a studiat turism, nimeni nu a studiat în această zonă, dimpotrivă suntem pe alte sfere, dar datorită pasiunii pe care noi o aveam în noi față de tradiția românească, față de satul românesc, față de graiul nostru, ne-a adus în acest punct, astfel încât casele sunt case frumoase, tradiționale, gătite conform cultului nostru românesc și aproape tot ceea ce ne înconjoară are ceva din farmecul vieții de odinioară, inclusiv liniștea, inclusiv grădina, suntem pasionați să avem o grădină frumoasă, ne place să ne gospodărim, ne place să muncim, ne suflecăm mânecile și muncim, facem de toate și în grădină. Spune-ne, te rog, istoria casei, pentru că înțeleg că are peste 100 de ani. Peste 100 de ani. Casa este din 1904. Nu este o casă, este o poveste. Este o casă cu pereți groși ca de mănăstire, așa îmi place mereu să spun. Este o casă la adăpostul căreia nu vei simți niciodată nici gerul iernii, nici căldura verii. Este o casă tradițional românească, cu dușumele pe jos, cu uși vechi, o casă frumoasă, tapițată de amintirile unei vieți boeme de odinioară. Este casa moașei din Somova de acum foarte mulți ani. Da. Varvara nu era bunica, nu era străbunica, era doamna care a trăit în această casă, o moașă a satului, cunoscută de tot satul, iubită, soțul ei un pescar al satului.
Și iată-ne acum pe noi, ducând mai departe povestea și a lor, a casei lor. Sunt absolut convinsă că casa bătrânei Varvara, care arată absolut minunat, și tot ce aveți în complexul acesta face să fie o mândrie a zonei și asta o spun cu mare sinceritate. Am fost fascinată încă de la poartă, n-ai cum, deci e primul lucru pe care îl vezi și te fascinează fix cum intri și oriunde te întorci vezi câte un detaliu gândit și pus acolo cu mare suflet. Încă o dată vă felicit și pe tine și pe soțul tău și pe sora ta. Așa este. Alături de soțul ei cu care faceți această poveste să continue an de an și îi invităm în Delta, nu? Să Sigur vadă și da. zona asta Sigur a că țării. Da. Îi invităm în Delta să vadă frumusețea țării noastre și totodată să le arătăm că suntem o țară bogată în cultură, în tradiție și că merită, absolut merită să fie iubită și respectată. România este cunoscută în întreaga lume pentru tradiția sa puternică în domeniul vinificației. În spatele acestei tradiții se ascunde o istorie fascinantă, iar peisajul Dobrogei de Nord respiră pur și simplu dragoste față de vița de vie. Și aici, la Somova, găsim o legătură între oameni, viță de vie și peisaj, care a atins un echilibru unic. Este un loc în care toate aceste elemente se împletesc armonios, creând un cadru incredibil. Roberto Di Filippo și Roberto Pieroni sunt cei doi antreprenori italieni care au pus bazele acestei crame. România este a doua lor casă și se descriu ca fiind pasionați de tot ce are această zonă mai bun de oferit din punct de vedere viticol și nu numai. Sunt atât de implicați în ceea ce fac, încât mai degrabă îi veți vedea în cizme de cauciuc prin Podgorii alături de caii lor decât la costum și cravată. Prin intermediul acestei povești, cu parfum de vin, cei doi își doresc să aducă o notă locală pozitivă și să ofere oportunități de muncă comunității. Nu doar că își doresc să ofere locuri de muncă, ci își doresc să construiască un viitor mai bun pentru Somova, să poată preveni plecarea la oraș a tinerilor și să redea locuitorilor încrederea că pot avea un viitor strălucit chiar acasă în zona lor natală. Este o cramă mică și înțeleg că faceți niște vinuri mai speciale. Ce le face să fie speciale vinurile produse aici la cramă? Bine, în câteva cuvinte, noi ne identificăm ca artizan al vinului, nu suntem o industrie. Suntem o cramă mici producător, 24 de hectare de viță de vie, cultivată în regime biologic, certificat de la început și vinificăm doar 5 soiuri de struguri numai autohtone romanesc, din care Feteasca Regală, Feteasca Negră, Babesca Negră, Aligote, care are origine din Franța, ma aici în România a găsit a doua patria ca teroare și ca clima chiar specifică aici în Podgoria noastră, Sarica Nicolițele. Și noi încercăm să acționăm, diferența vinul nostru, încercăm să acționăm asupra vinul cel mai puțin, să lăsăm vinul cel mai natural. De acest an am început cu vinuri nefiltrate, facem vinuri cu macerația de 5-6 luni de zile, facem vinuri în amfora, ca stile georgiano, ceva care lumea apreciază și a început să se percepe diferența aceasta între vinurii noștri și vinurii industriale. Asta e. Turiștii care ajung în zona aceasta înțeleg că pot veni aici să facă degustări și le povestiți despre vin. Cam cum decurge o degustare aici la Da, aici noi de 4 ani am început cu sala de degustare, cu promovare
vinuri direct aici în Crama. Lângă degustare de vinuri, normale, punem și ceva pe masă, tot tipicul din Delta. Am văzut aici că aveți niște pește. Platouri, pește afumată, tot produs aici în Tulcea, icre, brânzeturi de capră, de oi, tot din zona Dobroge. Și din când în când unii produse duse de la mine din Italia, un pic mai particular. Ou de ghescă, că avem și ghescă. Le-am văzut aici, jos, se plimbau chiar prin vie. Ghescă pentru noi este erbicidul natural, pentru că ele ne mănâncă ierba în vie și ne ține via curată. Anumite parcele, nu toată suprafața, normal. Mulțumim tare mult pentru toate aceste informații și pentru vinurile acestea pe care le-am degustat. Sunt într-adevăr speciale. Cu siguranță cei care ajung aici în zonă și în județul Tulcea și nu numai, adică sunt convinsă că aveți turiști care vin poate din toate colțurile țării și poate chiar Europa. Da, chiar. Apreciază munca dumneavoastră și ceea ce faceți aici și îi invităm pe toți cei pasionați de un vin de calitate să ne face o vizită, da. Mulțumim tare mult! Eu vă mulțumesc și noroc încă o dată. Mulțumim! Acasă în Delta Dunării este și pentru prietena mea Ivana, care atunci când reușește vine în satul natal Parcheș. O să aflăm povestea casei tradiționale pe care o are în grijă. Bună, Ivana, și îți mulțumesc tare mult că m-ai primit la tine acasă. Îmi place să primesc musafiri, îmi place să le arăt casa. Mă întrebai de poveste. Povestea e simplă, este casa bunicilor din partea mamei. E o casă care are în jur de 150 de ani, făcută din lut. Am reușit să salvez foarte puține obiecte, fiindcă bunicii mei s-au prăpădit când eram studentă. Apoi am răscumpărat de pe la mătuși diverse tăvi, am luat de la vecine, dar eu n-aș fi putut să fac tot ceea ce vedeți aici singură, ci împreună cu Nelu Serghei, care, deși e actor, este un împătimit al pământului, are și el aceeași pasiune ca și mine pentru obiectele etnografice, așa că aici este țara mea. Iubesc locul ăsta fiindcă este locul copilăriei mele și e locul unde am fost întotdeauna fericită, unde am învățat totul despre lume de la bunica mea, care avea 2 clase, dar era foarte, foarte deșteaptă. Acum, ce să zic, nu fac poezie, dar cred că cu vârsta ne cam cheamă pământul. Ori aici e un loc cu istorie, un loc unde a existat un rege, îl chema Ziratex, care, într-o ambuscadă, a reușit să ia însemnele generalului Crasus. Da? Fiindcă Parcheșul a fost parte din cetatea Isaccea. Și fiul lui Crasus, evident, s-a întors după însemne, fiindcă pentru romani era o chestie esențială, asta cu neamul, cu familia, cu onoarea. Și ce crezi că a făcut regele? A luat tezaurul și a fugit. Îmi place locul ăsta. Are și lucruri vesele, are și durere, are tot ceea ce înseamnă viața. Atunci când nu ești aici la Parcheș și ești la București, te ocupi de tot ce înseamnă comunicare exact ca la carte, cum se făcea odinioară. Spune-mi cum îți este viața între București, între Parcheș și cum este inclusiv pentru Nelu. Cum este pe scenă versus aici. Într-adevăr, viața noastră este un dute vino, suntem permanent între bagaje. Nelu joacă la Teatrul Jean Bart, filmează sau are premiere. Uite, acum are premieră, are 3 filme la TIFF.
Eu merg la București pentru diverse proiecte, pentru Federația de Natație sau pentru canotaj sau pentru orice proiect de sport mi se oferă. Mie îmi place Bucureștiul. Mă simt bine la București. Dar după ce stau acolo și mă nebunește apartamentul, mi-e un dor de pământul ăsta și mă gândesc câte sunt de făcut și cum uneori suntem în contratimp, el vine singur și muncește aici, eu mă duc să-mi fac proiectele. Mai are și mama grădina la Tulcea și la ea trebuie să lucrăm. Deci sunt așa într-un dute vino, dar se poate. Deci se poate să fii călător în propria ta viață și poți să-ți găsești și momente pentru tine și pământul de acasă. La Asfințit, când soarele coboară la orizont, priveliștea devine desprinsă dintr-un tablou. Culorile calde ale cerului se reflectă în apă, creând o atmosferă magică și liniștită. Natura din această zonă este de o frumusețe neatinsă, cu peisaje sălbatice și intacte. Ecosistemul bogat și divers al complexului lacustru Somova-Parcheș oferă un adăpost natural pentru numeroase specii de animale și plante, creând un cadru natural și uimitor. O simplă plimbare cu barca te va încărca cu energie și te va face să apreciezi frumusețea și armonia naturii. Încheiem astăzi călătoria noastră prin frumusețile zonei din nord-vestul județului Tulcea, o zonă bogată în tradiții, istorie și peisaje spectaculoase. Am avut oportunitatea de a explora complexul lacustru Somova-Parcheș, o adevărată comoară naturală, ce oferă o experiență unică de observare a păsărilor și a ecosistemelor acvatice. De asemenea, am avut privilegiul de a vizita Bazilica Paleocreștină de la Niculițel, un monument unic în Europa ce ascunde mistere și simboluri de neegalat. Am călătorit în timp și am admirat și singurul monument creștin medieval din Dobrogea, care ne-a purtat într-o lume a trecutului. Am avut ocazia să descoperim case tradiționale primitoare care au păstrat farmecul și autenticitatea vieții rurale dobrogene. Am aflat secrete ale vinificației artizanale și am degustat vinuri deosebite la Somova. Dacă doriți să revedeți episoadele noastre, vă invităm să vizitați site-ul nostru www.acasaindeltadunării.ro. Vă mulțumim că ne-ați însoțit în această călătorie și vă așteptăm cu brațele deschise în fiecare sâmbătă de la 10:30 acasă în Delta Dunării, doar pe Digi24. A apărut ideea asta pur și simplu nebunească, ce ar fi dacă găsim o casă cu poveste în Sarichei, în satul ei natal, pe care să o salvăm în primul rând și pe care să o transformăm într-o căsuță de oaspeți. O emisiune oferită de